Bună, iubitorule de română! Astăzi vorbim despre principii pe care le-am întâlnit în cărțile de marketing și de psihologie și pe care le poți aplica și tu în învățarea limbii române. Sunt principii care te pot ajuta să înveți lucruri în general. Sunt principii care se aplică în viață. Știi, multă lume vorbește despre tehnici care te ajută să înveți limbi străine, despre cărți, despre aplicații. Eu am o altă teorie. Teoria mea este că învățarea limbii române nu este diferită de învățare în general. Tu știi deja ce ai de făcut, însă nu faci acest lucru. Așa că eu sunt aici să-ți reamintesc lucruri pe care tu deja le știi, dar nu strică să le mai auzi încă o dată, pentru că poate astfel vei începe să le pui în practică. Să-i dăm drumul. Primul lucru despre care vreau să-ți vorbesc este un lucru pe care l-am întâlnit în cartea pe care o citesc acum. Cartea se numește Puterea subconștientului și este scrisă de doctorul Joseph Murphy. Într-unul din capitolele acestei cărți se vorbește despre sugestie. Se spune că vindecările miraculoase care s-au petrecut în timpurile vechi, străvechi și în timpurile moderne au toate aceeași sursă, ceea ce noi ne spunem atunci când vorbim cu noi. Poate de multe ori îți spui lucruri precum limba română e grea, gramatica e grea, limba română este cea mai grea limbă romanică și altele de genul acesta. Când tu spui asta, tu practic aplici un filtru, ca pe rețelele de socializare. Tu aplici un filtru gri, cenușiu. Ce-ar fi să înlocuiești acest filtru cenușiu cu unul auriu, cu unul luminos? Eu nu spun că limba română nu este o provocare. Eu nu spun că nu sunt momente în care îți este greu. Eu îți propun să nu te concentrezi pe ele. Uite, poți să înlocuiești aceste afirmații care nu te ajută cu o afirmație care te ajută. Pot să o fac. Pot să o fac. Este o afirmație generală care te va ajuta nu doar cu limba română, ci în general. Numărul 2. Și aici o să mă opresc și o să te întreb: care este prețul pe care ești dispus să-l plătești pentru a vorbi limba română? Da, știu, te-ai gândit la bani. Prețul este lucrul pe care tu ești dispus să-l oferi pentru a primi ceva la schimb. Vrei să vorbești limba română? Ok. Ce ești dispus să dai la schimb pentru acest lucru? Vorbim de timp, de energie și de bani. Nu am timp, nu am chef, nu am bani, sunt scuze pe care le folosim pentru a nu face lucruri. Aici
este deci o problemă de disciplină sau de motivație. Despre motivație am mai vorbit, iar despre disciplină pot să-ți spun următoarele. Disciplina este atunci când știi că scopul tău este mai important decât starea ta. Ok, să spunem că nu ai timp, că nu ai chef, că nu ai bani. Asta este starea ta. Dar care e scopul? Să vorbești. Eu întotdeauna îmi fac timp, găsesc chef și am bani pentru lucrurile care contează pentru mine. Legat de energie, atenție cum gestionezi somnul, hrana și toate lucrurile astea de bază, gândurile. Iar legat de bani, să fim serioși. Informația pe internet este gratuită. Ai deja un telefon mobil, ai laptop, ai acces la internet. Am încredere în tine că dacă vrei cu adevărat să vorbești, o să reușești de azi înainte să-ți gestionezi timpul, energia și banii. Al treilea și ultimul lucru despre care îți vorbesc astăzi este un principiu din marketing care spune așa: produ mai mult decât consumi. Ce înseamnă să consumi? Să fii pasiv. Stai în fața ecranului și dai scroll sau dai like și atât. Asculți un webinar. Înțelegi pe moment ce spune profesorul, dar apoi uiți. Citești o carte. Înțelegi, dar apoi uiți sau nu ești în stare să spui despre ce ai citit, nu ești în stare să povestești, pentru că tu ai fost pasiv. Tu doar ai consumat. Ce înseamnă să produci? Să creezi, să fii activ, să pui mintea la treabă, să pui corpul la treabă. Cum poți să fii activ? Să vorbești. În cazul limbii române, să vorbești. Ai învățat un verb? Ai învățat niște cuvinte? Ok. Folosește-le în propoziții, în conversații. Fii creativ, găsește modalități de a le folosi, de a practica. Să nu crezi că dacă tu doar consumi, dacă ești pasiv, se va întâmpla ceva magic și vei vorbi limba română, vei deveni brusc activ. Nu! Hai să-ți dau un exemplu despre cum poți să fii activ. Dacă citești o carte, o gramatică și întâlnești cuvinte sau structuri gramaticale care îți sunt necunoscute, scrie-le undeva. Cum se folosește acel cuvânt într-o propoziție? În ce context îl folosim? Care este regula gramaticală pe care ai întâlnit-o în textul citit? Fă toate astea cu încredere, cu plăcere, integrează-le în viața ta, în rutina ta de învățare și rezultatele nu vor întârzia să apară. Am încredere că acest videoclip ți-a fost de ajutor și că ai înțeles că limba română nu este un extraterestru, nu este ceva ieșit din comun, este parte din viață. Aplicăm pentru învățarea limbii române aceleași principii pe care le aplicăm în general în viață. Și uite, ca să vezi că și eu aplic principiile din viață în predare, în cazul meu,
am filmat acest videoclip în timp ce mă plimbam prin parc. Mă ajută să fiu mai spontană, mai relaxată și este chiar un multitasking pe care mi-l doresc să predau în timp ce sunt în natură. Să fac totul natural, să integrez predarea în viața mea, să nu mai fiu strictă, să stau pe scaun în fața laptopului și să-ți vorbesc cu slide-urile în față. Nu! Învățarea și predarea sunt parte din viață. Hai să le facem natural, cu plăcere, conștient și să le punem să lucreze în favoarea, nu în defavoarea noastră. Ne vedem curând! Pa!